Nici bine nu au terminat de amenajat stația de autobuz în zona cartierului Iezurenic, astăzi constructorul a decis să o demoleze. Asta după ce proprietarul unui imobil situat în preajma stației s-a ținut de reclamații. Sătuit de atâtea reclamații venite din partea unui singur cetățean, cei responsabili au decis să dărâme zona în care autobuzele staționau pentru a prelua călătorii. Așa se face că astăzi câțiva angajați ai firmei care se ocupă de reabilitarea tronsonului de drum ce duce spre orașul Bumbești-Jiu, dotați cu câteva utilaje specifice, au trecut la treabă. Localnicii din zonă s-au înfuriat când au văzut că le este distrusă stația de autobuz. Ma, ce se întâmplă cu lucrările care le investiră ăștia atâția bani de grei pe spinarea noastră, că s-a mărit impozitul de anul trecut, cred că peste 1000%, pe banii noștri ai publici. Făcură 3 săptămâni cu drenajul, cu canalizarea asta, care nici nu trebuia, asta atât de mare, asta superioară, trebuia o canalizare scurtă, cum e spre preajma sus, și trecea autobuzul peste goaia. Acum o strică, domnule, 3 săptămâni, dacă sunt de când a terminat-o, și locul de refugiu autobuzului, acum, domnule, nu, sparge că a făcut reclamație un individ care a cumpărat o casă, ci profesorul, nu am văzut niciodată la figură, dar nici locuiește aceea asta. Nu numai eu care sunt supărat, sunt foarte mulți care sunt supărați pe așa ceva. Pe ce fac constructorii ăștia? De fapt, ei nu sunt vinovați, băieții. Ăia care au lucrările în primire. Viceprimarul, primarul sau care este. Și au făcut tot un bătaie de joc. Au făcut stația, pe urmă s-a apucat să o dărâme. De ce o dărâm acum? Să spună și ei un motiv. Ăsta e un abuz. Pe dânsul ar trebui să-l pui președinte. Să fie să face așa ceva, nu se poate. Așa ceva este interzis. Vorba dacă ar fi, ăsta e terenul statului. Că este necesară această stație de autobuz în zona Iezureni, o recunoaște și directorul Societății de Transport în Comun. 90% din călătorii noștri sunt copii care se duc și vin la școală. Probabil că s-a ținut cont de acest lucru în așa fel încât copiii, atât la urcare, cât și la coborâre, să fie în siguranță și, Doamne ferește, să nu se întâmple vreun accident. Țineți cont de următorul lucru. Acesta este un drum european. Perioada de vară, mă rog, e mai favorabilă, dar mai ales în perioada de iarnă, când traficul este destul de mare, există ceață, există întuneric. Trebuie, sigur că da, trebuie să ne gândim, mai ales ținând cont de faptul că vă spun asta, vă spun eu că ăsta este atributul meu și pot să-l garantez, 90% din călătorii pe acea zonă sunt copii. Cu toate încercările oamenilor din zonă de a-și păstra stația pentru mijloacele de transport la locul ei, constructorul a distrus-o astăzi. Cine plătește toate aceste nereguli? Constructorul, după cum susține directorul secției de drumuri naționale Târgu Jiu, Ion Tudor. A fost construită. Sigur, eu înțeleg că constructor. Au fost reclamați până în pânzele albe. Că dumnealui, nu știu, a intrat în posesia domnului profesor, în posesia unor schițe, unor planuri, nu știu de unde. De când planurile finale, cert este că și cu manager de trafic este drum european, manager de trafic este aprobat de cerea de răși și direcția rutieră, IGPR-ului, nu aici local, cum zic unii. Așa că... Ce se va întâmpla în continuare? Vom găsi un loc unde se va amplasa stația, să s-a liniștit, dar vreau ca oamenii cetățenii să înțeleagă faptul că am vrut să nu dăm nașterea la un scandal și așa a ieșit. Am fost reclamat peste tot, dar am vrut să punem capăt acestei situații și vom construi o altă stație. Odată cu demolarea stației, constructorul a distrus și rigolele de pe marginea drumului. Rigole abia finalizate. Toate cheltuielile vor fi suportate de constructor. Deocamdată, însă este posibil ca firma constructoare să se îndrepte împotriva reclamantului.